Ia uite, Eve. Hai, ce m-am speriat. Ce ai în cap, Eve? Oh, ce-ai găsit o mână? Trebuie să trec coșul. Ai, unde este Eve? Aici. Salut și bine ați venit la un nou vlog. Astăzi mergem la Jumbo și facem super cumpărături pentru Halloween. Vom cumpăra cele mai frumoase decorațiuni pentru Halloween pe care le găsim în Jumbo. Din toate câte una. Să înceapă cumpărăturile! Și ce zi frumoasă avem astăzi, numai bună de cumpărături. Dar parcă ar veni vara, parcă nu vine Halloween-ul. Să mergem, să facem cumpărături pentru Halloween. Luăm și coș cu galben pentru Halloween. Pentru Crăciun. Am venit să cumpărăm pentru Halloween și am găsit deja pentru Crăciun. Și am găsit asta. Deja au apărut și astea de Crăciun. E cam repede, mai sunt 3 luni până la Crăciun. Și am ajuns la articolele pentru Halloween. Ce inel ai găsit? Wow, buu! Ce multe sunt! Ia! Ia uite, Eve! Toate sunt așa! Ah, ce comice sunt! Asta e fantomă. O fantomă, da? 1, 2, 3 și... Ah. Și am găsit... Și am găsit un schelet. Și asta are luminițe? Nu. Wow, ce-ai găsit aici? Ia, apasă pe alea. Apasă pe alea. Ah. Dar ce este? Hai să vezi. Uite și astea. Hai să facem fotografii. Și eu mai am... Luăm din astea. Și ce mai găsit aici? Mai sunt baloane. Uite și așa cu Happy Halloween. Wow, Happy Halloween. Happy Halloween. Și alte baloane. Happy Halloween. Cumpărăm și baloane. Uite, este asta. Cu Hey Boo. Hey, who? Hey Who. Ce înseamnă? Uite asta, pe sus. Hey. Și Boo. Hey, who? Hai, luăm și din astea și baloane așa. Și așa. Și punem în coș. Cumpărăturile pentru Halloween. Mergem mai departe. Luăm și așa ceva, să umplem cu confeti. Dar am găsit ceva. Mergem. Și chestii decorative. Ce-ai găsit? Un dovleac? Luăm. Și un dovleceu din ăsta. Îl punem în coș. Punem în coș. Și ce mai avem aici? Ghirlande. Toate colorate. Nu? Uite și un trandafir negru. Ia. Miroase frumos. Pune-l în coș, că luăm. Ce trandafiri negri. Ia uite, Ive, ce am găsit. Ce liliac. Wow. Luăm și unul din ăsta. Hai, ce m-am speriat. Ăsta este aproape cât coșul. Da. Și luăm și de astea? Ghirlande? Hai să vedem dacă găsim. Poate mai găsim și altfel. Hai să ne mai uităm și la altele. Și ce ai găsit acolo? Sunt lumânărele? A, lumânare cu flacără LED, cu beculețe. Luăm și din astea. Dacă trebuie să-i pui baterie. Luăm și punem. Haide. Stai că-i prea mare coșul. Au baterie, doar se scoate chestia asta de aici. Și gata, merge. Am găsit un ochi. Un ochi? Wow! Și câte sacoșe pentru Halloween. Foarte multe chestii de Halloween. Noi nu facem Moș Crăciun, dar Halloween. Încă nu facem Moș Crăciun, da? Uite ce am găsit, Eve! Wow!
decorativ. Vrei să luăm și unul din ăsta? Bine, haide! Hai să luăm 2. 2? Bine. Mi-a venit o idee. Când ajungem acasă Da. și vine Maria, Da. o să-i dăm asta lângă ușă fără să stele. Da! Super! Și câte felinare! Wow! Cu Halloween! Foarte multe! Ai găsit și lumânări? Cât de multe sunt! Hai, alegem 2 lumânări? Care vrei? Uite astea mititele! Cu dovleac! Luăm din asta? Un pahar? De care? De aia mare? Da? Și una de asta. Bine! Hai să ne punem în coș. Ce ai găsit, Tibi? O cioară? Bine să vedem, am găsit asta și altele. Ia să vedem! Uite. Wow! Câte sunt! Ia uite! Stai! Câte de mare! Mare! Ah, ce ochi are! Ce ochi roșii are! Mare! Uite cum merge. Ia uite ce paianjă n-am găsit! Dă din cap. Dă din cap? Wow! Ce ai în cap, Eve? Trebuie să luăm și pânză de paianjen. Uite cum se așează asta. Wow! Pune sus, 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 sus. Mama, hai să Luăm și noi. Hai să luăm 2 de astea. 2 din alea vrei? Da. Bine. Și asta este pentru dulciuri? Da. Bagi dulciuri înăuntru. Puneți niște dulciuri. Așa, trick or treat. Și uite, mai avem și găletușe. Și încă un fel. Pentru bomboane. Câte cumpărături. Wow, și câte decorațiuni. Un dovleac. Îl luăm pe ăsta? Da. Da? Bine. Cumpărăm. Și aici spooky. Sunt foarte, foarte multe. Uite, și dovleac decorativ. Foarte, foarte, foarte multe decorațiuni. Oh, ce-ai găsit o mână? De unde ai găsit asta? Cui o fi mâna asta? Wow! Wow, ce mână! Câte sunt! Limba farsă. Wow, și o limbă! Trebuie să luăm din asta să-i facem o farsă Mariei. Da. Super! Câte multe chestii! Și sunt lipicioase. Ia uite! Wow, Sunt lipicioase. iată. Și pineata cu Halloween. Super! Și Eve a găsit și... Wow! Distracție la cumpărături. Da. Ah, mai găsit și pai? O fantomă, un craniu mare. Am găsit și fantomă, uite. Așa arată. LED. Ce zici, luăm? Luăm, bineînțeles. Luăm și de astea? Luăm. Trebuie să găsim și niște pahare. Pahare. Da, Stai că speciale, tot cu Uite Halloween. păiaje. Unde? Sus? Ia. Wow, cum stă el acolo? Oare cine l-a pus acolo? Ia uite, pentru mânieri la ușă. Super. Hai să luăm și așa pentru ușa la dormitor și una pentru ușa la living. Hai să găsim și pahare. Uite că sunt aici. Foarte, foarte multe. E, super. Asta e perfect. Merge cu paiele alea. Noi suntem 3 și sunt 3. Da, e perfect. Le luăm. Hai să luăm. Hei! Foarte, foarte multe cumpărături de Halloween. Halloween, poți să mergi un pic? Hai să vedem ce avem până acum, vrei?
Deci astea sunt pentru mânerile la ușă. Da, avem pânză de paianjen, pahare, lumânările mici, paianjen mare. Așa. Ce mai avem? Paie, duvleac. Așa, încă o decorațiune. Avem câteva. Să vedem ce mai găsim. Da, trebuie să ce coșul. Da. Ce ai găsit acolo? De tot ce vrei tu. Mare de tot. Luăm și unul din ăla. Bine, hai. Vai, unde este Eve? Aici. Ce pelărăi ai găsit? Am găsit și farfurii. Am găsit și sânge. Tot cu seringă. Wow! Ia uite, Eve. Oh, eu nu vreau să Sânge. beau sânge. Dar nu e de băut. Nu cred că e de băut. Și are și seringă. Ce chestie! Hai să nu luăm. Nu luăm? Nu ne trebuie. Nu vrei? Vrei doar astea? Deci nu cumpărăm sânge. Cât de multe sunt. Și toate felurile de măști. Care mai de care mai înfricoșătoare. Ia uite. Wow! Ce mască! Și ce schelet! Wow! E din Squid Game, doar că ai pus-o invers. Trebuia pusă cu ăla în sus. Așa, așa. Bravo, Eve din Squid Game. Și Jigsaw. Foarte, foarte multe măști. Au urmat, Și pentru copilași. da, știu. Astea sunt pentru tine sau alea de acolo, fricoșătoare? Alea de acolo în fricoșătoare. Bine. Ia uite și masca asta, Eve. Dă-mi mie să mi-o pun să vă cumpărăm. Ia să vedem cum stă cu masca asta. Ia. Wow! Ți-au ieșit ochii, Eve. Super tare. Foarte faine decorațiunile, nu? Ce-am găsit, Eve? Mișcă! Uite cât e de mare! Ia-l! Prinde-l! Wow, ce șarpe! E drăguț? Cum să fie drăguț? Uite ce înfricoșător e! Nu ți-e frică de el? Da. Îi dai o îmbrățișare? Nu pot să E greu! țin până la noi. Hai să-l prind! Nu vrei? Uite, mișcă, mișcă! Cu asta poți să te scarpi pe spate. Așa, dacă te mănâncă spatele. Porcam geacă. Uite, aici era ăsta. Ia, uite ce mai avem aici. Ce e ăsta? Un cățel? Sobolan? Un cățel. Un dragon! E un dragon ăsta. De la căldurile? Da? Punem în coș. Punem geaca ta în coș. Cumpărăm și geaca ta. Da. Dacă nu putem să o prindem. Poate o putem vinde. A, bun, da. Farfurii am luat, da? Am găsit și șervețele. Și față de masă vrei? Da. Luăm și față de masă dacă vrei. Ca să ne distrăm. Super distracție de Halloween. Și foarte mulți scheleți. Wow. Unde am fost acolo la Pitici am văzut asta, nu? Da, la Pitici aveau din astea, da? Era de desubt, nu? Da. Aha, deci suntem prietene. Super schelet. Super și mai... Și este și așa, wow, are fundiță roz și pălărie mov. Ce tare. Și uite și aici, 4 scheleți, stau toți aliniați. Tare rochie, un schelet fetiță. Mamă, dar faci
și de astea. Ce sunt alea? Stai să vedem. Astea se pun pe față și astea sunt tatuaje cu clipici. Wow, și vrei să luăm? Bine, hai. De care? Da, asta, ca să-i Din punem aia? lui Maria Uite, pe aici față. ai cu pisicuță. Dar nu este Sau de uite Halloween. mai sus cu pisicuță. Nu este de Halloween, așa este. Aia trebuie de Halloween. Da, și o punem lui Maria pe față. Da, este și cu sclipici. Uite, asta e tot pentru Halloween. Super. Cu sclipici. Vrei și așa? Nu, luăm doar de asta. Din aia? Să zic ceva. Îi punem lui Maria. Bine. Ia uite ce am mai găsit. Un colier cu degete. Wow, doamna polițist. Ce ai mai găsit? Lingurițe și furculițe cu Halloween? Da. Luăm și din astea. Wow, eu mi-a găsit o coasă. Wow. Ce de decorațiuni. Și ce am mai găsit aici? Ia uite. Distracții la cumpărături. Și foarte multe costume. Astea toate, uite. Wow. Și astea sunt pentru Halloween. Dar noi, ca și costumași, am comandat ceva de pe internet. Ce? Un costum pentru Halloween super mișto. Cu Wednesday. O să vedeți în următoarele videoclipuri. Ce ai mai găsit, Evi? Ce bumerang mare! Dacă mai spui o dată așa ceva, te leg. Wow, nu mă lega! Wow, Evi, ești super pregătită! Jos pălăria, dar ce papagală ai tu! E viu? Da, bine! Foarte multe costume! Ah, uite! Câte costume avem! Wow, vampir! Și cam am terminat cu Halloween-ul. Nu mai sunt cu Halloween. Cred că le-am terminat. Ia să vedem. Uite, avem motoră de vrăjitoare. Wow! Nu așa, invers! Așa? Nu pot să zbor. Și cred că am terminat cu cumpărăturile de Halloween. Acum să mergem la casă, să plătim și mergem acasă să le desfacem, da? Și am încheiat cumpărăturile. Foarte multe. Ia uitați ce bon mare avem. Foarte multe chestii pentru Halloween. Am terminat toate cumpărăturile, a fost foarte, foarte fain. Am găsit multe chestii interesante pentru Halloween. De-abia aștept să ajungem acasă. Veți vedea cum orneam în următorul video. Dacă v-a plăcut ce am cumpărat, dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să ne dați un like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și să ne scrieți un comentariu. Și pa, pa!